a fost Verde de Paris și eu am băut practic apa de pe fundul acelei sticle. Posibilitatea că eu să scap atunci era foarte mică. Lasă camera jos că ăștia sunt curzi, ne împușcă! Nu a existat nici măcar o singură dată în care eu să zic, Doamne, ce fac eu acum? Aoleu, n-am bani! Mamă, ce mă fac? Și dacă te vaiți, ai? Bă, dacă te vaiți, ai? Se întâmplă că după ce zici, Doamne, ce mă fac că nu mai am bani? Și după aia te trezești așa pe masă. Uau! Ia uite ce dă bani am! N-ai, bă, băule, n-ai. La colectiv a fost ceva ce nu am crezut că pot să trăiesc după 89 încoace. Erau niște oameni ascunși și niște bandaje. Toată țara îndoliată, toată țara revoltată, atâția morți, atâția răniți. Și de jur împrejurul jurnaliștilor care transmitam de acolo, o mare de oameni tăcând. Cum ți se pare că vezi tu diferit față de alții? Dai acasă! Dai era cu acasă în pijamale. Nu mai fac petreceri în ziua de astăzi, cum erau ale mele. Uite, la beție nu te chem, pentru că noi nu mai bem, dar o să te chemăm la chitară. Mirela Voicu este jurnalist și realizator TV. De-a lungul anilor s-a remarcat prin reportaje speciale și interviuri sensibile în care îmbină rigoarea jurnalistică cu empatia și generozitatea față de oameni. În prezent realizează emisiunea Voi cu Voicu la Antena 3 CNN și podcastul Pentru Voi cu Mirela Voicu, unde aduce împreună subiecte de actualitate, spiritualitate, psihologie și bucuria ei de a fi cu oamenii, într-un stil cald, direct și personal. Bine ai venit, Mirela! Bine te-am găsit! Ia uite ce frumos ai vorbit acum, că m-a luat emoțiile! Am râs cu Mirela înainte să dăm start la acest podcast. Nu e stăm serios, nu? Sunt simpatică, am și eu o calitate. Și foarte, foarte blândă. Mai întreabă și pe alții. Ce să zic, îți dau o listă dacă vrei, dai niște telefoane. Fii atent ce am descoperit despre tine. Ia. Știu ce ți-ar plăcea să auzi, dar nu sunt anonimă, gen. Sunt o nebună sentimentală, îmi plac frezile, mai ales când le dau, îmbătrânesc și îmi pare rău, sunt milionară, la mine banii nu e o problemă, mă duc la fabrica de vise din pasiune. Cred în Moș Crăciun, ăla de securist. Doamne, că nu-i scris eu așa ceva. Îmi plac pantofii cu toc în picioarele al cuiva. Gen, săcui, la tine îmi plac două lucruri, ok. Îmi place să fiu la toate nunțile, chestie de aia de onoare, să prind toate buchetele, dar să nu mai ia nimeni. Îmi place să-i fierb, să-i nebunesc. Îmi place Red Butler, care cred că e un actor, nu? Da. Așa? Iubesc? Da, e personajul din Peripile Vântului. Ok. Iubesc Scorpions, Lavandă, Scorțișoară și pe Camil Petrescu. Mă dau în vânt după bujori și mă dau dracu când sunt proastă. Pam, pam. Doamne, deci nu pot să cred așa. Unde ai găsit asta? Asta cred că i-am scris eu lui Săcui odată de ziua ei pe Facebook, deci mai stocărit, cum ar veni. Da. I-am scris-o lui Săcui. Paula Săcui, am lucrat împreună cu o prietena mea care lucrează la ProTV, editor general la știrile ProTV. Pentru că eu n-am găsit nimic despre tine. Asta e bine sau e rău? Despre mine în sensul rău personal. Nu cred că ai personal, găsit. Așa. În afară de interviu cu Mihai Gâdea despre copilăria ta și relația ta. Mea, da. Și ne povestești mai târziu. N-am găsit nimic decât acest citat și acel interviu. Asta ce înseamnă? Că sunt discretă sau că sunt neinteresantă? Știi? Sunt două variante. Nu, la cum arată acest paragraf, ești orice, dar mai puțin neinteresantă. Îmi pare rău pentru tine, asta nu. Deci Paula Săcui are cele mai frumoase glezne pe care le-am văzut eu în viața mea. Aia când își punea pantofi cu toc și venea la serviciu, frățioare, se stingea lumina. E de vârsta mea și acum nesimțita are picioarele subțiri și glezne frumoase și când își pune pantofi cu toc, este nebunie. Ceea ce nu s-ar putea spune despre mine că eu îi pur doar cu toc în față, la nuntă, la poze, după care pot să-mi pun fără probleme Adidas la roche de seară. Da. Eu cu rochile mai puțin. Și dansezi toată noaptea? Dansez. Da, îmi place să dansez mult de tot și știu să dansez. Ce frumos! Da, știu să dansez. Acum, la vârsta mea mai găsești rar bărbați care știu vals. Adică, mă rog, ei știu vals, dar ori sunt însurați și să uită aia cruciși, ori sunt singuri și sunt șchiopi. Deci, practic, nu am cu cine să dansez vals. Asta zic. Mie îmi place foarte mult să dansez vals. Unde ai învățat să dansezi vals, Mirela? La anunți în copilărie, că
al urmei era greu să mă lase singur acasă, pentru că odată s-a inundat casa, practic am uitat robinetul deschis peste niște struguri, a doua oară am uitat-o și a deschis și a uitat niște pisici și pe masă și atunci au zis, păi nu mai n-ai cum să o lași pe asta singură, o luăm cu noi. Și m-am dus și eu la nuntă, mă duceam la nuntă, înțelegi, cu ai mei. Și bărbatul unei verișoare de ale mele, din partea lui tata, avea o școală de dans. Și eu i-am zis, bă, Petrică, nu mă vezi, mă, și pe mine să dansez și eu aceea. Așa, ce să dansează pe aici? Horă, vals, tango. Astea. Și a zis, bă, te învăț toate dansurile. Pentru că era neamul mare și erau nunți multe, putem spune că a fost așa pe episoade. Astăzi învățăm sârbă, perfect. 1, 2, poc, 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 poc. Horă, dar la valsuri era Petrică și acum, să-i dea Dumnezeu sănătate, înalt, subțire, bă, nu-l simțeai la dans. Și m-a învățat Petrica al meu și vals și tango, și sârbă, și horă, și brașoveanca și practic mă descurc. Foarte bine chiar. Dar la vals îți trebuie un partener. Da. Valsul e, cum să zic eu, este diamantul dansurilor, dacă vrei. Da. Și dacă ai cu cine să dansezi valsul ăla și te duci, și uite, pe doga ăla, pe gramofonul ăla, te duci așa și te duci și te duci, este plăcere. E ceva divin. Te pierzi. Te pierzi, da, dansez. Îmi place să ascult muzică, îmi place să cânt, uneori la chitară. În anumite ocazii, când mă duc la Denisa și la Bebe și citim foarte multe cărți din bibliotecă, că noi am terminat litere, și bem foarte mult ceai de mentă și atunci mai și cântăm. De asta zic. Sunt intelectuală, deși nu parlu. Tu ai avut de fapt și ai de fapt un spirit de artist. Foarte sensibil? Da, sensibilitatea asta am avut-o dintotdeauna și cred că m-a ajutat. În situațiile în care ai de făcut o transmisiune directă în care nu poți să transmiți de la o mormântare, cum să zic eu, fără să ai un strop de sensibilitate, cât să nu treci în patetic sau în penibil, înțelegi? Și atunci, da, m-a ajutat. M-a ajutat și în facultate, m-a ajutat și în meserie foarte mult. Adică sunt niște momente pe care trebuie să le transmiți cumva fără să fii penibil. Și cel mai ușor pentru un jurnalist să fie penibil când moare cineva. Înțelegi? De ce? Păi, uite, a murit, să zicem, uite, a murit, Dumnezeu să-l odihnească, Dinică. Ai 3 zile de live-uri de la capelă și de la cimitir, de la... E un geniu, Dinică, a fost Dumnezeu. Și te duci și zici, a murit George Dinică, a suferit de cutare și ia uitați-vă câtă lume e aceea și au venit actorii și au adus flori și plânge doamna și cutare. Bă, asta văd și eu. Adică nu trebuie să-mi zici tu. Nou. Știi, adică văd și eu că au venit artiștii celebri, știu și eu cine a fost Dinică. Și atunci cumva, mă rog, eu am făcut o chestie, nu știu dacă e cea mai bună chestie. Am luat toate filmele și piesele de teatru în care a jucat Dinică și punându-le așa cap la cap o foaie, sucindu-le și jucându-mă cu ele, au ieșit 2 fraze perfecte doar cu titlurile din filmele lui. Wow. Care s-au legat cumva, înțelegi? Ți le mai aduce aminte? No. Doamne, ferește, nu. La Ștefan Iordache, de asemenea, am făcut un live pe scenă la Odeon, cred că, la Odeon, da. În săptămâna aia muriseră, cred că 4 sau 5 artiști mari ai României și el a fost ultimul din săptămâna aia, mi-amintesc eu foarte bine. Și atunci am făcut iarăși o chestie, am zis că a strigat Dumnezeu, că m-am întâlnit cu Dumnezeu, la mi-aduc aminte live-ul ăla, m-am întâlnit cu Dumnezeu pe calea victoriei. Avea în mână un catalog. S-a așezat aici, în fața teatrului și a început să strige catalogul. Colea Răutu murise primul, mi-aduc aminte. El a răspuns prezent, în fine, și am terminat live-ul pe scenă, căzând cortina și la un moment dat, din regie, au băgat niște aplauze și am zis la final, auziți aceste aplauze? Asta înseamnă că Ștefan Iordache a ajuns la ceruri. Dar e o chestie care îți vine, adică îți vine că așa sunt eu construită. Dar sunt sensibilă, dar scriu și poezii. Mi-au dat lacrimi. Da, de asta spun. Nu am niciun merit pentru acest talent. Absolut, niciunul. E darul tău. E darul meu de la Dumnezeu, Da. altul decât am crezut eu că poate fi, că eu am terminat litere, deci puteam să fiu o profesoară de română, grasă și să arunce aia cu creta în mine, pleacă dracu acasă, baba dracu, lasă-ne cu Bengescu și așa. Am ajuns întâmplător în meseria asta și atunci mi-am dat seama că, de fapt, darul pe care l-am de la Dumnezeu este darul de a transmite oamenilor, zic eu,
cumva un pic diferit față de alții. Un pic diferit. Sunt jurnaliști mult mai buni decât mine și pot să-ți dau 300.000 de exemple în acest sens. Jurnaliști de teren foarte buni, de la care și eu am învățat meserie. Vorbeam de Săcui, e una dintre ele. Carmen Moise, de asemenea, Simona Gheorghe, să mai spun dacă vrei. Roxana Nica și au fost cele care m-au ajutat pe mine la început când făceam live-ul cu hârtia sub picior. Ca mine acum. Ca tine acum, nu. Da, mă rog, e o chestie de exercițiu. Aceeași sensibilitate cred că se revarsă din tine atunci când îi vezi pe oameni în necaz, nu? În acele evenimente mari pe care le acoperi. Da. Ești printre ei acolo, trăiești cu ei cot la cot. Da, n-ai cum altfel. Deci dacă nu ai empatia asta și dacă nu te pui în locul celuilalt, chiar dacă tu ești jurnalist și cumva trebuie să transmiți, adică să fii obiectiv. Dar în această obiectivitate poți să pui, de exemplu, emoția de care vorbeam mai devreme. Am fost la niște inundații, mi-aduc aminte, și era o bătrână care nu mai avea nimic. Curgea apa pe stradă așa și aia în curte, în casă. Era ceva dezastru. Și avea o Biblie luată de ape. Biblia era luată de ape. Deci din tot dezastrul la care era acolo, ea atât a zis. Măcar Biblia asta dacă aș fi putut să o salvez. Incredibil. Și am intrat în apă și m-am dus și am adus Biblia. Atât a vrut femeia. Deci, ce să zici atunci? Să știi că oamenii îți fac în marea lor majoritate subiectul, transmisiile oamenii. Dacă ai un bun vorbitor, dacă omul ăla știe ce să-ți răspundă când îl întrebi și ai de acolo cum să tragi puțină emoție sau... de asta zic că nu e meritul meu. Dar tu ești foarte caldă, de fapt, deși nu pare la prima Da, nu pare. Și parezi repede și bine ca să nu descoperim repede. Da, uneori, da. Dar exact această generozitate, bunătate și căldură interioară cred că deschide și ajută și oamenii îți răspund automat. Adică acolo se simte emoția omului din tine care iubește oamenii. Da. Eu am văzut asta și nu te cunosc, acum te cunosc, dar am văzut-o încercând să dau de tine, că nu ești nicăieri, știi? Decât profesional. Asta e bine, Doamne ajută. Da, asta ți-ai dorit. Nu, dar că nu am nimic de ascuns, doar că știi cumva viața privată este o chestiune care te privește și dacă tu vrei să devoalezi ceva, devoalezi, dacă nu, nu, adică da, e o limită oamenii care vor să știe ceva despre mine mă pot întreba și eu le pot răspunde sau nu le pot răspunde. În principiu le pot răspunde, n-având nimic de ascuns. Adică, dar e o chestie pe care o ai doar tu legată de familie sau nu sunt asta mondenă, nu mă duc pe la tot felul de lucruri, așa că da, n-ai găsit. Da. Ai acoperit evenimente grele. Ai fost în Afganistan, ai acoperit Colectiv, Balotești și multe evenimente internaționale. Da, nu le mai țin minte, Dumnezeule. Când ți-a fost cel mai mare frică și când ai simțit că ești cea mai copleșită? Frică în ce sens? Frică să fii acolo, frică de situația care s-a întâmplat. Ți s-a întâmplat să acoperi un eveniment care ți s-a părut periculos, poate fizic sau... Păi în perioada în care am fost reporter special, practic erau evenimente periculoase. Bine, mergea un alt coleg, dar nu la război. Doamne ajută, bine că m-au trimis pe mine, Doamne. Dumnezeule. Aveai copil? Atunci când... nu, păi nu că m-am potolit după ce s-a născut fiimea. Deci după ce s-a născut fiimea m-am potolit, n-am mai fost așa de nebună să mă duc în locuri de genul ăsta. Dar au fost multe. A fost un cutremur în Turcia spre granița cu Iranul. Toată lumea din hoteluri și din orașul ăla era pe stradă, nu eram nedormiți de vreo 24 de ore, eram cu Sergiu Olteanu, operator. Și a zis, mama, oricum, și dacă se întâmplă ceva, murim și pe stradă, hai să dormim, să ne luăm o cameră la hotel să dormim. Și ne-am luat 2 camere, evident. Și la ora 6 fără 10 a început un cutremur, eram la etajul 6, clădirea era deja crăpată. Și când am văzut că aveau niște, cum să numesc mă alea, lustrele alea de belângăne, așa, ajutați-mă. Niște candelabre de-alea. Am ieșit pe hol și Sergiu a zis, mama, închină-te, n-avem cum să coborâm, pe lift n-avem cum să ne ducem, pe scări n-avem cum să ne ducem, făceau candelabrele ca toate alea până...
Și a zis, asta e, mama, murim. Bă, dar de ce trebuie să murim la ăștia aici? Măcar că nici măcar nu sunt creștini, adică ce facem? Și am stat în holul ăla, dar am zis că nu se mai termină. A fost ceva rău, 6,5 pe Richter. Toată lumea urla afară, toată lumea, deci, Dumnezeule, a fost ceva cumplit. Și n-am putut să coborâm după vreo 3 ore. Ne-au scos pompierii cu nacela aia, pentru că nu avea nimeni curaj să se urce în lift sau să urce pe scări. Atunci a fost un moment dificil. Pe urmă am fost la gripa aviară. Ea a plecat în Turcia de la o familie care mâncase puii ăia morți, stricați, în fine. La cât am fost eu de nebun, am ajuns până la ea acasă, la familia, tot așa era undeva la granița cu Iranul. Și după ce am terminat filmarea, erau cum au ei bazarurile alea, m-am dus să-i cumpăr o fustă lui mama. Și au venit 2 băieți cu pușcoacele alea și au intrat în bazarul ăla, ce era, cu un magazinaș așa, nu știu ce reglări de conturi aveau ei. Eu o întrebam pe aia dacă are fustă altă culoare și am văzut pe aia cu pușcoacele. Al meu filma, eram cu Mișu, al meu filma, un lung de stradă așa, să ia ilustrații. Eu abia atunci mi-am dat seama și am zis, bă, lasă camera jos! De ce? Lasă camera jos, că ăștia sunt curzi, ne împușcă! Și zice, da, stai puțin că eu nu fac nimic. Bă, lasă camera jos, nu vezi că sunt ăștia cu pușcoacele în spatele meu aici? După aia ne-am dat seama. Am zis, ok, ia caseta, frățioare, du-te dracu cu ea cu tot, că aveam un lung de stradă, nici măcar nu aveam mără. Ia-o și lasă-ne în pace. Bă, nu mai mi-aduc aminte, multe au fost. Dar ce calitate interioară îți trebuie să faci asta și după ce păzești un eveniment de genul ăsta să continui? Dar n-ai cum să nu te potolești. E ca un drog. Deci, perioada aia de eveniment, când am fost reporter de eveniment, era ca un drog. Adică nu puteai să stai locului cum stăm noi aici, dacă se întâmpla ceva undeva în lume. Bă, dar eu de ce nu sunt acolo? Adică, cum adică nu sunt acolo? Ce fac aici? Bine, nu se punea problema la vremea aia că aveam un rucsac în portbagaj cu 2 tricouri, 3 perechi de kiloși, șosete, pastă de dinți și așa, că nu știai când sună de la redacție să pleci, oriunde te-ai fi aflat. Adică nu conta că ești liber, că nu ești liber sau așa mai departe. Dar era faptul că ajungi acolo, că ești printre ziariștii care transmit evenimente mondiale, planetare, gen moartea papei, sanctificarea, unde să zic eu, accidentele aviatice au fost în Spania, nu știu câte. N-aveai cum să stai locul. Că n-aș și putut să mă uit la televizor să văd că e altcineva acolo. Ai microbul, da. Da, e bine, acum am îmbătrânit, nu mai. Nu, cred că s-a declanșat. Mol, așa, dar nu. S-a declanșat când ai devenit mamă. Ce s-a schimbat? S-a schimbat esențial. S-au schimbat lucrurile, pentru că dacă până atunci stătea mama cu frica în sân pentru mine, pentru fiica trebuie să trăiesc, să merg mai departe și să fac absolut orice este omenește posibil ca ea să stea liniștită. Adică e mare acum a fi mea, îți dai seama cum ar fi să mă vadă pe mine, nu știu, într-un teatru de război cu nenorocire de aia pe cap, cu o vestă și să bubuie alea pe lângă mine. Nu. Plus că nu cred că mă mai trimit pe mine ăștia, că sunt bătrânică, înțelegi? Adică nu poți să te duci cu talanul de pețe și stai puțin, bă, mică, că lasă-mă și pe mine aceea să stau să zic. Nu. Da, fii atent, vreau să te întreb ceva. Ia. Chiar sunt curioasă pentru că mă lupt și eu un pic cu tema asta a curajului și a lipsei lui de când sunt mamă. Protecția față de fata ta a devenit mai mare decât microbul de a te duce și a fi acolo sau s-a domolit microbul? Nu s-a domolit microbul, dar acum, pentru că suntem 2 oameni mari și eu și fiimea, discutăm. Dacă ar fi să zic să mă duc într-un loc periculos, aș avea o discuție cu fiimea și aș întreba-o, ce fac, mamă? Mă duc sau nu mă duc? Dacă mă duc, să stai liniștită că am grijă că nu e prima dată, că nu știu ce. Deci nu mai plec cu capul înainte, zic, auzi, vezi că ți-am lăsat pe masă mâncarea, eu mă întorc peste 2 săptămâni, mă duc în război, te sun eu dacă ești, știi? Adică nu suntem în această situație. Nu e neapărat de râs, dar ești spumoasă. Da, e foarte important. Care a fost evenimentul care te-a copleșit cel mai mult? Colectivul. De ce? Colectivul și nu că am văzut multe, că au fost și atentatele alea din Spania, de la Tocea, de la gară, dar la colectiv a fost ceva ce nu am crezut că pot să trăiesc după 89 încoace.
Toată țara îndoliată, toată țara revoltată, atâția morți, atâția răniți. Și de jur împrejurul jurnaliștilor care transmitam de acolo, de la fabrica aia Pionierul, unde se făceau pe vremea aia Adidas, o mare de oameni tăcând, o mare de oameni în genunchi, o mare de oameni tăcând. Deci după ce România a strigat în atâtea evenimente care au fost în țara asta, a venit la tine o Românie care nu mai avea puterea să țipe. Înțelegi? România aia tăcea și te copleșea mai mult tăcerea ei. Să vezi jandarmi în genunchi, să vezi jandarmi în genunchi cu flori în mână la altarul ăla de acolo de la Pionierul. Să vezi copilași. Deci nu mi-aduc aminte când vine să plâng. Nu știai cine scapă, cine trăiește. Numărul răniților creșteau alarmant. Era o criză de sânge, cum e tot timpul în România. Și a treia sau a patra zi după colectiv am făcut live-uri de la Institutul de Hematologie. În momentul în care intri pe o stradă unde nu vezi niciodată lume, pentru că nimeni nu se duce să doneze astfel încât să facă coadă la poartă, și se face strada aia când ieși din pasaj în dreapta, când te duci la Institutul de Hematologie, și să vezi coada de la pasaj și să zici cum? Deci în România asta donează sânge. Zicea directoarea că nu mai avea unde să-l pună. Pe urmă, eu am fost și în Israel la spitalul de la Talash Omer, unde erau internați 2 răniți la colectiv, soțul unei colege și prietene de ale mele și alt băiat. Doamne Dumnezeu! Să te uiți la ei, să-i filmezi printr-un geam și să nu-ți poți imagina că ei pot vreodată să se ridice de acolo, să vorbească, să fie niște oameni normali. Și totuși acest lucru s-a întâmplat după 2 sau 3 luni. Adică erau niște oameni ascunși și niște bandaje. În afară de ochi nu vedeai nimic. Totul era sterilizat și ți-am zis, i-am filmat printr-un geam. Nu puteau vorbi. Și după 3 luni, oamenii au fost filmați și au vorbit și au povestit. Gândește-te că un copil de 14 ani, mi se pare că cel mai tânăr dintre cei care au pierit atunci, în momentul incendiului a sunat-o pe mama lui și a spus că o iubește. După care maică sa n-a mai auzit nimic. Înțelegi? Cum trăiește femeia aia gândindu-se că ultima discuție pe care a avut-o cu copilul ei a fost nenorocirea în care copilul a putut să-i spună că o iubește, dar el nu s-a putut salva. Și atunci zi-mi tu, cum te duci tu ca jurnalist să faci o transmisiune în direct pe tema asta fără să plângi? Uite, au trecut atâția ani, numai să plâng, nu mai voiam auzi. Și cu toate astea n-am să uit momentele alea, niciodată. Absolut niciodată. Era și revoltă, era și neputință, era și scârbă, era și dorința de a schimba, de a face ceva. Și cu toate astea România tăcea. Deci ăsta a fost șocul cel mai mare. România tăcea. Deci marșul al tăcerii. Oamenii care nu spuneau nimic, nu strigau nimic, nici hoții, nici duceți-vă acasă, nici jos cu tare, jos, nimic, nimic, înțelegi, nimic. Ziceai că e cum să zic eu, că au făcut un jurământ al tăcerii. Deci ne auzeam noi, reporteri între noi, când dădeam live-urile. Ne auzeam noi între noi, înțelegi? Deci a fost ceva absolut... Doamne Dumnezeu, nu vreau să mi-aduc aminte. Bine că n-am rimele. Care este calitatea pe care ar trebui să o dezvolți în timp ca să poți să-ți dozezi sensibilitatea, ca să poți să-ți faci treaba? Poți să știi că acum am îmbătrânit și după cum vezi plâng repede, ceea ce nu mi se întâmpla până acum. Cred că e o chestie care vine de la vârstă. Simți că ți se duce vocea, simți că ai nodul în gât. Eu n-am avut niciodată problema asta. Bă, să nu plâng la televizor. Dar de ce să nu plâng dacă îmi vine să plâng? Adică, fără să fie teatru, că la mine nu... Dar era de la teatru, adică eu nu pot să curg așa o lacrimă să-i spun operatorului, strânge frate pe lacrimă, știi cum zicem noi, strânge pe lacrimă, mă. Plângi sau nu plângi? Adică plângi că îți vine să plângi sau nu plângi? Da, eu am plâns. Au fost transmisiuni direct în care am plâns, da. E normal, ești om, adică tu trebuie să transmiți ceea ce simți tu, în primul rând, ca reporter, nu?
să stai ca o maimuță împăiată, ea toți pe lângă tine jelindu-se și tu să zici da, lumea e supărată, știți acum, uitați, doamna plânge. Da, de ce plângeți, doamnă? Că mă plictisesc. Ia. Cum să întreb de ce plânge? Păi plânge, că o vezi că plânge. De ce plângeți, doamnă? Mă plictisesc. Adică nu, mă rog, eu sunt mai old school. Sigur că nu e, să nu faceți ca mine, faceți ca voi. Pe bune, adică nu poți să, adică nu e o rețetă. Tu m-ai întrebat cum sunt eu, așa sunt eu. Da. În ce fel te-a schimbat această meserie? Că e o meserie aparte. Bă, nu știu dacă m-a schimbat, că eu țicnită eram de mică, adică... De mică? Nu chiar, da, de mică așa, eram destul de năstrușnică, ca să zic așa. Nu știu dacă m-a schimbat neapărat. Poate că a scos din mine niște lucruri pe care nici măcar eu nu le știam. De schimbat nu m-a schimbat. Cum ar fi? Ce ai descoperit despre tine și nu știai? Că poți să fii altfel decât ceilalți. Că este o chestie de talent, repet, pentru care n-am niciun merit. E o chestie pe care o ai de la Dumnezeu, talentul și, dacă vrei, spontaneitatea. Să te gândești, bă, ce pot eu să fac diferit în momentul ăsta? Și să-ți vină ideea genială, care nu e a ta, e de la bunuțul. Că aia e. Și să-ți vină o idee să fii altfel decât ceilalți. Asta este un lucru de care sunt recunoscătoare. Deci tu, practic, prin meserie ți-ai descoperit unicitatea ta, ca individ. Da, cumva da. Și ți-ai putut o valoriza, recunoaște, accepta și exprima. Exprima, da, recunoaște, da, știu și eu uneori că pot să fac lucrurile diferite decât alții. Uite, zi-mi așa o chestie banală. Pentru că sunt unii oameni diferiți și asta e fascinant când îi vezi, știi? Că sunt unii oameni care merg după toată ștanțele și sunt unii oameni care ei văd gri sau albastru, știi? Ei văd altfel decât alții. Așa s-au născut ei văd altfel. Așa. Cum ți se pare că vezi tu diferit față de alții? Dă-ne un exemplu banal sau un exemplu complex, cum vrei tu. Uite, eu tot timpul, eu nu mă gândesc cum ar fi, eu nu răspund niciodată la întrebarea cum. Eu întotdeauna răspund la întrebarea ce avem de făcut. Pe mine nu mă interesează cum. Uh-huh. O să văd eu cum. Eu mă refer la munca de teren. Da, eu mă refer la munca de teren, că acolo trebuie să te gândești dacă poți sau nu să faci altfel. Cum te exprimi tu în munca ta de teren spune ceva despre tine ca om. Și cum gândești tu și cum vezi tu lumea. Adică filtrul prin care tu te raportezi la realitate. Cum e diferit asta față de alți oameni? Ai remarcat? Ți-am zis, cred că vine din spontaneitate și dintr-un dar pe care l-am. Deci cumva darul. Da, cred că sunt totuși și spontană, adică îți vine atunci. E o chestie de flair, nu știu cum să zic. În toate meseriile există flair, există chelcășozul ăla pe care îl are cineva. Oricine are acest chelcășoz. Să fiu altfel, nu să fiu eu altfel, să fac altceva decât toți ceilalți, înțelegi? E redundant să vezi 7 reporteri care fac același lucru și spun același lucru de la un eveniment. E redundant. Adică omul de acasă, dacă zapează și vede 7 reporteri la 7 televiziuni, ok, bun, am înțeles. Nu mă mai uit la tine. Perfect. E tipic răspunsul. Pentru că pe genii sau pe oameni diferiți îi studiază și întreabă. Și pentru tine cum e? E greu, ușor? Nu mi-am pus niciodată problema. Da, ei sunt altfel. Da. Dar pentru ei nu pot să-și explice. Ei așa sunt. Da, corect, așa e, da. Hai să vorbim un pic de copilărie și am 2 teme. Ia să vedem acum. Singurul lucru pe care l-am descoperit în viața ta personală, pe lângă acest paragraf în care am descoperit că îți plac frezile, o să-ți fac cadou un buchet. Da, eu cumpăr frezile cu găleata din februarie până în mai. Vai, ce frumos. Deci nu cumpăr... Miroase în casă demențial, nu? N-am alte, cum să zic eu, plăceri din astea vinovate. Și atunci banii din februarie până în mai bag în frezii și cumpăr 102, depinde câte... Da. E greu. Na, ce să zic. În acel interviu povesteai că tu ai descoperit foarte târziu că ai fost de fapt un copil adoptat. Da. Ai trăit într-o copilărie fericită în care ai simțit
toate secundele că ești iubită, susținută. La un moment dat, la finalul unui reportaj, a venit o doamnă care tu suspectezi că e mama ta. A fost mama ta biologică, nu mama ta care te-a crescut și te-a iubit. Așa am simțit, n-am suspectat. Așa ai simțit, da. Și povestește-ne un pic despre... Poți să ne povestești un pic concluzia pentru cei care ne urmăresc acum, dar cum a fost pentru tine când ai aflat că, de fapt, ai fost adoptată? Sau mai degrabă curiozitatea mea este, ai simțit vreodată totuși că e ceva în plus, nu neapărat că lipsește ceva în conexiunea ta cu părinții tăi, ci că e o informație în plus pe care nu o ai? Da. Păi prima dată la 6 ani mi-a zis o doamnă, noi aveam un deal și pe dealul ăla era o cruce și bineînțeles că noi atunci neavând telefoane și astea, ne duceam pe dealul ăla pe acolo și ne jucam, eram copii. Și mi-a zis mama, când te întorci, du-te la tanti, nu mai știu cum o cheamă săraca, și ia niște lapte, că noi mâncam lapte de la vacă atunci, practic, știi? Și m-am dus la tantica aia, îmi dăduse mama, nu știu, 5 lei, nu știu cât îmi dăduse și i-am zis, dați-mi și mie 2 litri de lapte. Ia, cu ești tu? Păi zic, sunt al lui Sandu Voicu. A, tu ești aia înfiată. Dar tot drumul m-am gândit ce înseamnă. Îți dai seama că și pentru mama a fost un șoc. I-am zis, uite ce mi-a zis, dar ce tu te iei după aia, n-ai văzut-o că e sclerozată, că e bătrână? Zic, dar ce înseamnă, frate, asta, cuvântul ăsta? Vreau și eu să știu ce înseamnă. Înseamnă că ești deosebită față de ceilalți copii. În sensul în care tu nu te-ai născut doar din burta mea, ci și din sufletul meu, mi-a zis ea. Ce? Aveam 6 ani, ce să înțeleg. Pe urmă, o soră de ei, aveam 15 ani și la fel a venit și a zis, aoleu, 15 ani a trecut de când ai luat-o. I-a zis mama. Și mama s-a schimbat la față și a zis, de unde am luat-o? De la maternitate, Leanu, de unde am luat-o? Adică de unde am luat-o? De la maternitate acasă, nu? Da, a zis. Mi-a fost clar cumva în momentul ăla. Adică era clar că pentru mama este o povară. Că nu știa cum voi reacționa. Deși nu aveam niciun motiv să reacționez rău, pentru că și dacă aș da timpul înapoi și dacă aș ști că familia mea naturală ar fi un șeic din Arabia Saudită, nu mi-ar trebui nimic din averea șeicului, nici măcar o cămilă, și aș vrea să trăiesc în același loc, în aceeași familie, în aceeași casă, cu aceiași prieteni, cu aceiași copii de pe stradă și în viața mea care n-a fost o familie bogată, dar nici o familie săracă. Deci o familie de mijloc în care am avut tot ce mi-am dorit eu. Și multă iubire. Absolut. Asta se înțelege, dar nu am... Bine, nici n-am fost un copil de la să bag cu piciorul în masă să-i zic lui mama, mâine la 4 vreau un pian, te rog să-l pui acolo și dacă se poate după aceea 4 chitări sau ceva. Nu, am primit atât cât mi-am dorit să primesc și au fost momente în copilărie pe care n-aș vrea să le schimb cu toți bogații lumii. Înțelegi? Mâncarea de cartofi cu salată de varză acră pe care o făcea mama și venea Diana, vecina, și ne jucam remi și ea era ofticoasă la remi și ne certam rău, mamele noastre fiind prietene foarte bune. Și după ce mă certam eu cu Diana și Doamne Dumnezeule, venea mama Dianei, Torica, Dumnezeu să o odihnească la mama și zicea, măi, doamna Gena, iară s-au certat, asta a venit aia nervoasă acasă. Da, doamna Torica, și asta pe aici, că s-au certat la cărți. Niciodată părinții mei nu s-au certat cu alți părinți din cauza noastră. Niciodată. Și nu e ca și fost neapărat vreun bibelou de porțelan, că, am făcut și eu prostii. Am spart tabla, am bătut pe un coleg că mi-a rupt o coardă la chitară și a venit taxul cu dinții în mână la mama. Știți ce sunt ăștia? Dinți, a zis mama. Și știți ai cui sunt? Nu, al unui Ninel. Păi de ce sunt la... Adică, nu înțeleg, păi ia scos Mirela. Păi Mirela nu-i dentist, a zis mama. Păi nu-i dentist, dar știți, a venit Ninel acasă. Doamne, nu înțeleg că... Și m-a întrebat pe mine. Zice, ce-ai făcut? Păi a zis, nu lasă, nu pune una pe chitară, a pus una pe chitară, s-a rupt corda și a dat un pumn în gură. Cum adică a dat un pumn? Este așa. Cum adică mi-ai dat un pumn? I-ai scos la dinții? Păi eu n-am vrut să-i scot dinții, de-am dat un pumn, că m-a enervat. Și zice, da, a venit, uite, a venit la mine taică-su. Ei, da, adică
oricum trebuia să duc la dentist, adică oricum erau dinții în schimbare, aia e. De asta spun că n-am fost vreo... Și eu alergam peste bănci cu băieții și băteam. L-am bătut pe unul care avea urechi mulți și îmi plăcea de el, era primul meu iubit și singurul. Avea urechi mari, știi, ca elefantul Dumbo. Prindea bulgarii. Păi a dat ulea săracul în clasa 8 o palmă, a fost roșu și așa îi făcea capul. Păi mi-a părut rău, mi-a zis, îmi pare rău, a fost cam dur. Nu regret gestul, da? Intensitatea lui. Eu a doua zi m-am împăcat cu un inel, știi, doar taxul a rămas cu dinții traumatizat. Da, adică a zis, bă... Dar nu... Astăzi n-ar mai fi permis. Da, eu mă gândesc că nu. De asta e bine că nu sunt profesoară. Asta spun. Deci mulțumesc, Doamne, că nu sunt profesoară. Ferească Dumnezeu. Da, n-ai da copilăria pe nimic. Nu, n-aș da-o. Și locul în care m-am născut și e locul în care eu mă încarc, pentru că merg săptămânal la Braza și acolo simt că mă încarc, acolo simt că mă relaxez, acolo mă odihnesc. E ceva, e și legătura asta atavică. Eu sunt taur, știi, legătura asta cu pământul, ca Iona lui Rebreanu. Adică, bă, e locul ăsta, e aici. La București nu sunt neapărat acasă și sunt în București din 90. Nu pot să spun că mă simt la București acasă, cum mă simt în momentul când am parcat mașina la Braza și am zis, Doamne, indiferent de anotimp, acolo e frumos în orice anotimp. Este minunat. Am multe flori în curte, am multe flori în casă. Că ți-am zis, e o boală asta. Cum se numește o boală de flori? Florărie. Doamna Denisa, sunteți aici? Ne ascultați asta? Nu. Foarte rău. Da. Că mă mai potolea asta. Nota 4. Că nu sunteți aici. Zi-mi un pic despre copilărie, dacă ai avut vreo înclinație cu partea aceasta de curiozitate, de misticism, de spiritualitate în vreun fel. Acum depinde ce înțelegi prin spiritualitate. Spune-ne tu ce înțelegi la mine tu în casă, adică la mine în casă, de când mă știu eu, la mine în familie, mama nu mânca miercurea și vinerea niciodată de dulce. Nu exista în postul Paștelui mama să mănânce de dulce. În Vinerea Mare ea ținea post negru. Mie și lui tata ne dădea mâncare de post. Sigur că și eu și tata ne duceam pe frigider și mâncam un pic de brânză. Asta când eram mai mică. După aia am înțeles ce înseamnă. Mama făcea prescurt pentru biserică. Mama cânta la corul bisericii. Dar nu erau obișnuite să faci festanie sau să vină preotul cu botezul. Deci n-aveam cum să fiu altfel decât așa. Și când era fiica mea mică, până pe la 6 ani, noi mergeam împreună la biserică fiecare duminică la slujbă și cât era ea de micuță așa, să mai plictisea uneori, adevărat, dar nu exista să nu mergem. Am o relație specială cu Dumnezeu eu, pentru că am avut 2 cumpene, să le zic, în care nu am simțit, dar știu. Știu că El a fost Cel care m-a salvat și care a avut cu mine un plan. Nu știu dacă am descoperit neapărat planul, poate fi ăsta cu emisiunile pe care le fac și cu faptul că le dau oamenilor posibilitatea să descopere și alte lucruri. Poate fi ăsta, cred că într-un fel poate fi ăsta. Sau poate chiar darul pe care l-am avut în această meserie, pe care nu mi-am dorit să o fac, dar pe care am făcut-o întâmplător și după aceea m-am îndrăgostit de această meserie. Talentul și harul ăsta, sigur, de la el este. Sau amândouă, da. Ne povestești despre aceste cumpăne și cum nu neapărat despre ele, ci cum s-a dezvoltat relația ta cu Dumnezeu atunci? Dacă vrei, bineînțeles. Da, puțin, adică nu o să intru în detalii. Da. O să spun doar că în clasa 8-a, pe fundul unei sticle de apă minerală de sticlă, cum era atunci, a fost Verde de Paris și eu am băut practic apa de pe fundul acelei sticle. Mi-amintesc doar că a venit doctorul de vis-a-vis, care era și prieten cu noi, doctorul Petrescu, și a zis lui tata, dați-i lapte că e otrăvită. Și dacă nu îi scade febra în 2 ore, asta a fost. Dar am scăpat. Mă rog, am mai avut în acea experiență și alte lucruri pe care nu... Vrei să le spui, da. Da, nu vreau să le spun. Și posibilitatea că eu să scap atunci era foarte mică. Adică din punct de vedere medical, practic, șanse nu erau.
Dar dacă am scăpat, înseamnă că Dumnezeu a avut un plan cu mine și că nu era momentul atunci să se întâmple asta. Și în multe alte lucruri, adică nu neapărat în cumpene, în situații, cum să spun eu, să zicem, nici măcar dificile, din asta de bananghe, cumva, știi? Nu a existat nici măcar o singură dată în care eu să zic, Doamne, ce fac eu acum? Ce fac eu în situația asta în care sunt? Și să nu primesc de la Dumnezeu semn sau ajutor. Nu a existat. Niciodată. Niciodată, niciodată. Deci dacă în facultate s-a întâmplat o dată să nu am un leu în buzunar, un leu, și s-a întâmplat de multe ori, evident, am găsit pe stradă leu. Sau m-am dus la biserică și mi-a dat o femeie un covrig. Gen. Nu s-a întâmplat niciodată ca Dumnezeu să nu îmi răspundă la rugăciune sau la apel. La apel, da. Tu ai avut vreodată, am două întrebări, ai avut vreodată vreo cumpănă în credința că îți va răspunde din nou? Niciodată. Niciodată. Oricât aș fi fost de dezamăgită, la un moment dat există momente în care îl întrebi, bă, dar tu unde ești, mă, mâncați și ești în concediu? Alo, bărbosule, am o situație, nu mă vezi? Hei, deci tot zic. Și nici măcar atunci, pentru că nu am primit răspunsul și o să vezi, adică, mă rog, oamenii înțeleg și cred că înțelegi și tu, nu primești răspunsul la întrebarea sau la problema ta atunci când vrei tu să-l primești, ci atunci când trebuie să-l primești. Uneori, sigur că atunci e lucrarea diavolului. În perioada aia în care tu îl suni și nu-ți răspunde și zici, bă, dar unde ești, mă, frățioare, unde ai plecat? Și zici, bă, gata, mă, dacă nu mai răspunzi, la revedere, lasă-mă în pace. Dar răspunsul îți vine. Totul e să ai răbdare, pentru că răbdarea este o virtute, pe care eu nu o am, e adevărat, dar este o virtute. Nu-ți răspunde atunci, nu-ți răspunde când vrei, nu-ți răspunde cum vrei, că tu poți să zici, Doamne, eu vreau să fie ceașca asta de aur. Și eu să zic, bă, dar ce faci tu cu ceașca asta de aur? Adică, practic, ce faci cu ea? Pe zic, uite, o iau așa și o țin. Băi, nu-ți trebuie, mă, ție asta. Și îți dă paharul ăsta cu apă. Și tu zici, ce aleg eu, mă? De ce mi fi dă, mă, paharul ăsta cu apă? Dar peste un timp înțelegi că tu nu de aurul ăla aveai nevoie, ci de apă dacă ți era sete. Știi ce zic? Da. Te-ai supărat vreodată pe Dumnezeu atât de tare încât să se strice Feng Shui-ul? Niciodată. Niciodată nu m-am supărat și nu o să mă supăr niciodată. Și ai luat absolut toate necazurile tale ca pe o binecuvântare trimisă de Dumnezeu? Sau ca pe o încercare. Încercările nu fac altceva decât să-ți întărească credința. Atunci ai lupta cea mai mare a diavolului. Omul se luptă cu diavolul în momentul în care are încercări. Dacă el cedează și se slăbește în credință, cum se zice, în secunda aia nu ești al lui Dumnezeu. Nu, cum să te speri pe Dumnezeu? N-ai cum. Nu. Din punctul ăsta de vedere, aici nimeni nu mă poate urni din loc. Nu. Ce frumos. Spuneai că cumva ai ajuns în subiectele astea paranormale din meserie, dintr-o întâmplare, dintr-o decizie strategică. Da, sunt convinsă, dar totuși ceva e pentru tine acolo. Zi-ne un pic mai mult despre... Dă-ne prin ochii tăi ce ai descoperit tu în zona asta care nu poate fi explicată științific, nu poate fi încadrată într-un șablon, nu poate să răspundă intelectualilor sau ateilor. Păi sunt mai multe exemple. Sunt oameni care au trăit minuni pe pielea lor și minunile au fost recunoscute de medici. Este un caz pe care știu și l-am filmat și știu exact despre ce e vorba. Am vorbit și cu profesorul care a făcut operația și mai este o doamnă care a fost medic la Spitalul Universitar din București și a avut un accident de mașină în Turcia. A stat în comă 8 luni de zile la aparate practic conectată. Turcia a vrut să o deconecteze pe 7 septembrie și că pe 8 septembrie e nașterea Maicii Domnului. E Sfânta Maria Mică, cum se zice la noi. Și soțul i-a spus medicului turc, Doamne, vă rog eu mult de tot, lăsați-o până mâine, că e sărbătoare mare și dacă Maica Domnului vrea să facă o minune cu ea... Mâine o face. Și turcul a zis așa, dacă eu găsesc în Coranul meu corespondenta Fecioarei Maria de la voi, nu o scot în priză. Au găsit-o Miriam au ei, nu e ca la noi, mă rog, e ce au ei acolo, mă rog.
Și nu au scos-o din... Deci practic trebuia deconectată la aparate. De Miriam. Și fix pe 8 septembrie, după 8 luni de comă, femeia și-a revenit. Este vie, mișcă, vorbește, se duce la biserică, trăiește, da? Pe urmă am filmat cu medici din terapie intensivă, care nu-și explicau științific situațiile în care un bolnav, după maslu, de exemplu, sau după rugăciune, sau pur și simplu, sfidând, dacă vrei, toate legile medicinii și așa mai departe, s-au ridicat în mod nesperat și și-au revenit din situația în care se aflau. Și atunci, oricât de greu ne-ar fi nouă să zicem minuni, dar trebuie să recunoaștem că ele există. Adică minunile vindecării unor oameni prin credința lor, cu ajutorul medicilor, evident că Dumnezeu lucrează prin oameni, adică să nu ne închipuim că dacă stă unul așa și zice aia scapă, nu. Prin toate instrumentele pe care Dumnezeu le-a lăsat pe pământ, există miracole și lumea vorbește despre miracole, adică oricât de greu zic unii, băi, fur curent, ești trepanată, ești dementă, nu există. Păi dacă nu există, vină mă tu și pune aici pe masă hârtiile medicale și explică și mie. Faptul că mulți profesori de la noi, neurologi, neurochirurgi, profesorul Dulcan, profesorul Ciurea, recunosc, nu numai că recunosc, dar au studiat și îți explică, profesorul Dulcan îți explică științific cât de important este felul în care tu gândești, rugăciunea ta, credința ta, speranța ta, optimismul tău în reglarea anumitor boli. Atunci, despre ce vorbim? Care a fost interviul sau cazul care te-a marcat cel mai mult, paranormal vorbind, sau mistic? Cazul părintelui Ionuț, butoiul de la Câmpina. O să vedeți la podcast, nu pot să spun mai mult. Deci urmăriți-o la podcast. O să vedeți la podcast, așa că nu vă zic mai mult acum. Teasing, da. Dar... Poți să ne spui despre ceva ce a fost difuzat deja? Al doilea caz care te-a impresionat cel mai mult? Nu, că urmează. Am înțeles. N-am apucat încă. Sunt și eu la început. Da. Care este misiunea ta cu podcastul? Hai, că dacă tot am făcut teasing, să le spunem oamenilor de ce să te urmărească. Nu știu dacă am neapărat o misiune cu podcastul ăsta. Îmi place ca oamenii să cunoască poveștile, experiențele oamenilor. Sigur că lucrul ăsta pot să-l fac și îl fac, desigur, și la Voi cu Voicu. Doar că, vezi, aici poți să chem și personaje controversate, ca să zic așa. Și ele cred că sunt cumva, se interpătrund. Publicul de la Voi cu Voicu vine la podcast, publicul de la podcast merge la Voi cu Voicu. E o chestie pe care o fac cu plăcere. Adică ambele chestii le fac cu aceeași plăcere și cu același drag. Și sper să cunoașteți oameni interesanți. Cu siguranță. Da. Tu ai o anumită rigoare care vine din meseria pe care ai practicat-o. Care sunt calitățile minime de care trebuie să treacă era să zic un personaj, dar nu e un personaj, un individ, o poveste, ca să intre în șablon, nu șablonul, nu mă înțelege greșit, poate n-am terminologia corectă, în procesul tău de a-l pune în valoare, pentru că sunt convinsă că, știi, aici ne ducem și în extreme și ești un om care combină sensibilitatea, emoția, luciditatea, dar și trăirea credinței la un nivel ăsta, arzi în credință, da? Așa te simți. Care sunt criteriile tale? De ce alegi un om și de ce nu alegi un om? Să-l intervievezi, să-l pui în podcast, să-l aduci la emisiune, nu contează. Dacă povestea lui Cum discerni? Da, știi? Dacă povestea lui este interesantă, dacă mie mi se pare interesantă și dacă omul este credibil, da, vine. Dacă povestea poate fi interesantă, dar omul ăla nu are credibilitate și nu trece dincolo, adică în momentul când îți povestești ceva, nu trece dincolo, nu ajunge la mine, nu ajunge la tine, nu ajunge la ea, e o problemă. Adică el poate avea o experiență interesantă, o poveste interesantă, dar oricât de bun aș fi eu la pus întrebări, dacă nu are, cum să spun eu, cum să zice la televizor, nu trece sticla, nu trece dincolo. Adică îl vezi așa, da, și eram acolo și așa, era într-o marți, pe la 8:30, așa, și la un moment dat s-a făcut întuneric. Și tu întrebi, adică întuneric așa ca noaptea? Da, întuneric așa. Adică întuneric rău sau, adică întuneric, da. Și era vreo lumină undeva?
Nu, era. Unde era? Era mare sau adică în momentul ăla nebunești tu, că ce să scoți de la el? Că nu poți să scoți nimic. Și să știi că nu doar de asta pe spiritualitate. Eu fac și subiecte pe mistere, pe curiozități și foarte multe subiecte istorice. Pentru că istoria este o poveste pe care dacă cineva știe să ți-o spună, o înțelege altfel. Istoria nu înseamnă că ții minte 1454 anii de domnia lui să trăiți, că e sfânt. Ștefan cel Mare, să rămână. Povestea, de exemplu, eu filmez cu profesorul Măna, care e istoric de foarte mulți ani. Băi, istoria povestită de profesorul Măna n-are nicio legătură cu cartea de istorie care pe mine nu m-a chinuit, că mie mi-a plăcut istoria, dar pe care parții i-a chinuit. Adică să spună niște lucruri pe care nu le știi, niște povești de iubire interzise la Casa Regală. Dumnezeu, scrisorile de dragoste a reginei Maria către prințul Știrbei. Sau povești de spionaj, nu? Da. Femei celebre, spioni celebri în istorie internațională, românească și așa mai departe. Dumnezeu, crime celebre pe care istoricii nu le-au putut descrie sau și așa mai departe, documente, și eu sunt fascinată și de asta și vine profesorul Mănea la mine la emisiune o dată pe lună și subiectele sunt multiple. Adică sunt lucruri pe care și știi cum îți dai seama la operator. Deci dacă operatorul stă pe telefon când vorbește cineva, stați pe telefon, acum, ca să știu dacă sunt plictisitoare. Stați pe telefon, nu? Plecați acasă. Dacă operatorul ăla stă pe telefon la invitat, la revedere, s-a terminat. Dar dacă ăla stă așa și se uită așa ca prostul, știi? Mai închide gura, o mai deschide. Zice, nu știam asta. Gata. S-a terminat. Când filmez cu profesorul Măna, Claudiu, așa stă. Ce faci, mă, nu stai pe TikTok? Hai, lasă-mă că nu știam asta, mă, ești nebun. Hai, bravo atunci. Subiecte de genul ăsta. Subiecte legate de energii, de exemplu. Asta și este o poveste interesantă. Sunt locuri cu putere energetică foarte mare și există, adică nu e... Griduri energetice, fur curent. Alo, nu fur curent. Hashtag nu fur pune curent. La podcast hashtag nu fur curent. Da. Locuri în care, uite, tu te simți, uite aici, de exemplu, la studioul Staleho unde filmăm noi, băi, e o energie, vii oricât ai fi de supărat sau de cealap, o vezi pe aia că râde, Bebe spune muzică, fetele astea frumoase. Și dacă îi place ție să faci cafea bună? Exact, și a zis, nu mă mut deși aglomerat că îmi poartă noroc. Are dreptate. Băi, e o energie, uite, te simți bine, povestești, ești ok. Dacă te duci în altă parte, simți așa, mamă, când intri, te ia de la stomac. Și eu cel puțin simt. Abia știu să plec de aici. Cum sunt oameni care îți fură din energie sau simți, o să se termine odată, nene, du-te, lasă-mă. Te ia din tine așa, știi, trage ca la buhaiul ăla. Și unii cu care stai liniștit la povești, fără să ai nicio problemă. Nu te doare capul, nu obosești, nu nimic. Cum explici energia din tot ce ai învățat prin invitații tăi și nu numai? Energia vine din... Deci energia e un soft. E ca la calculator. Dacă softul e performant și funcționează perfect, energia e bună. Dacă acolo sunt niște tulburări, că sunt interioare, că sunt din factori externi, că omul ăla gândește rău, adică pleci de acasă și zici o să prind 267 de semafoare pe roșu. O să întâlnesc în fața mea o cretină care stă pe telefon și o să ajung târziu și eu o să mă ud la picioare și o să fie ușa încuiată și o să, nu știu, s-a terminat, stai acasă. Stai acasă, nu mai gata. Acasă, stai acasă în pijamale, uite de la televizor, fumează pe cafea, stai acasă, că mă enervești pe mine pe drum, adică dacă întâlnești cu o tâmpită sau un tâmpit ăsta care e așa plecat acasă. Stai că pleci liniștit și zici, Doamne ajută, Doamne, hai, Doamne ajută, ce-o fi, o fi. Ce e așa de greu? Aoleu, n-am bani, mamă, ce mă fac? Și dacă te vaiți, ai? Dacă te vaiți, sunt tipul că după ce zici, Doamne, ce mă fac că nu mai am bani? Și după aia te trezești așa pe masă. Uau! Ia uite ce dă bani am. N-ai, băule, n-ai. Adică tot n-ai. Taiești din gură, lasă și știi, ia-le pe toate cum vin. Ia-le ca atare, da? Da, ia-le cum vin, că oricum n-ai nicio putere să schimbi nimic. Asta e. 16% impozit pe dividende, să nu mi-aduc aminte. Ai intervievat foarte mulți oameni, de toate categoriile. Politicieni. Mai puțin politicieni. Mai puțin politicieni? Niciunul?
Nu. Nu-i suporți? Accident, nu că nu-i suport. Întâmplător sau accidental. Nu mi-a plăcut niciodată politica. De niciun punct de vedere. Nici să fac parte din ea, nici să intervievez oamenii politici. Pentru că oricât de bun politician ai fi, nu spui niciodată adevărul. Punct. Adică, dăm exemplu, dacă există un singur politician în România care a dat un interviu în care a spus numai adevărul, eu mănânc cana asta acum, uite așa cu totul, o mănânc cu totul. Tu simți când cineva minte? Păi, dar n-ai cum să nu minți în politică. Înțelegi? Acum problema e nu că minți. Problema e cât minți și pe cine minți. Ori nu... Mă rog, asta e rostul lor, foarte bine. De-aia sunt acolo și nu sunt aici. Dar am încercat să evit orice legătură cu politicul. Din toate punctele de vedere. Nu... Sunt și oameni politici și sau mai bine s-au fost, că nu prea mai sunt, pentru care am avut, cum să spun, partea mea de respect și ca jurnalist și ca om. Aia era cu 200 de ani când eram eu mai mică. Când intrai într-o instituție publică și deschideai ușa și zicea, a venit presa. Domn primar, a venit presa. Aoleu, ce vrea asta mâncați și gura ta? Acum ai, în primul rând că stai la ușă ca un bou, tu, și zice, a venit pentru interviu. Da, dă-i și tu o cafea că vin și eu imediat. Noi schimbam guverne pe vremea aia. Schimbam primari, schimbam președinți de Consiliul Județene, schimbam premierii pe vremea când am început eu presa, nu vorbesc acum. Acum e cum e. Nu sunt fan politic și nu o să fiu niciodată. Ce lași acasă din spiritualitate, să o numim așa larg, că nu știu în ce termen să o încadrez, și din meseria ta? Cum adică? Când te duci acasă, lași ceva acasă? Lași ceva înainte să intri în casă? Dacă am avut o zi proastă și m-am enervat din diverse motive, că desigur că se întâmplă asta, încerc să mă calmez înainte să ajung acasă. Dar să știi că vorbesc și cu mama și cu fiica despre tot ce mi s-a întâmplat în ziua respectivă. Și dacă vreau să înjur, copilul e mare și oricum nu avem o relație foarte apropiată, adică nu sunt apretat acasă, înțelegi? Nu pun masca aia. Alo, a venit măta, hai, curățenie, nu. Suntem într-o relație de prietenie și mulțumesc Dumnezeu pentru asta și ne spunem lucruri. Și dacă vreau să înjur, da. Dacă simt nevoia să mă descarc, vorbesc cam chirurgical așa, în viața de zi cu zi, da, nu am o problemă. Copilul meu a fost așa, a fost crescut în familia mea, ca să spună lucrurilor pe nume. Autentic. Da, bă, te deranjează ceva. Și mai ales în ceea ce fac eu. Pentru că sigur că nicio mamă n-are, cum să spun eu, tablou pe pereți ca Regina Elisabeta, să rămână mamă, înțelegi? Sigur că suntem cretine, că nu le lăsăm la bal, sigur că o apucă spumele, că îmi spun că sunt genele prea lungi și să mai scurteze din unghii, sigur că mă apucă spumele dacă văd ceva pe acolo în neregulă și așa mai departe. Nu e nimeni perfect, dar cred că partea cealaltă, partea pozitivă, partea de prietenie dintre noi contează mai mult decât în momentul când fac eu crize. Că bineînțeles că mă apucă crizele. Sigur că mă apucă crizele. Când zice, în 5 minute. Copiii au altfel de ceas. Oprescu avea ceasul ăsta când eram eu tânără. Deci Oprescu dacă spunea 5 minute, venea după un an jumate. Știi ce zic? Da. Așa și ăștia. În 5 minute, mama, în 5 minute, mama. Au altfel de ceas. Ok, nu e nicio problemă. De asta spun că nu... Cum îi transmiți tu iubirea? Am două întrebări în încheiere. Cum îi transmiți tu iubirea fetei tale și dacă ar fi așa, din tot ce știi și ai învățat și ai experimentat cu oamenii, pentru că, din nou, ai o viață aparte, care ar fi un învățământ pe care ai vrea să-l primească așa de la suflet la suflet, să-i fie ei bine chiar și când tu nu ești lângă ea? Grea întrebare, ne-ai lăsat-o la final acum, frate, mă fac de râs la final acum. Deci care era prima? Asta am înțeles. Cum îi transmiți iubirea? Cum îi transmit iubirea? Și verbal. Adică ceea ce simt îi și spun. Îi spun de 6 ori pe zi, te iubește mama, te pupă mama. O iau în brațe, mă rog, în măsura în care mă mai las acum, că știi cum e adolescența asta. Și o simte prin ceea ce trăiește în casă. Adică cred sau îmi place să cred că e un copil fericit. Nu
cred că ar fi un copil nefericit, pentru că eu fac tot ce îmi stă în putință să fie fericit. Ca modă viață așa, el spune să nu fie proastă și credulă ca mine, pentru că eu mi-am luat țepe de la oameni pentru care aș fi fost în stare să intru în foc cu totul. Nu prea știu să citesc oamenii și din punctul ăsta de vedere am noroc cu cea mai bună prietena mea, cu Mihaela, care mai zice: alo, vezi că ești iau mai ușor. Nu cred că oamenii ar trebui să fie ca cum cred eu că ar trebui să fie, dar realitatea mi-a demonstrat altceva. Ce aș spune Maiei? Aș spune să nu își piardă credința, să nu își piardă speranța și să fie un om demn. Adică să nu păcălească pe nimeni, să nu-și bată joc de nimeni, ceea ce oricum nu face, să creadă în visul ei, care o fi ăla, că l-om vedea cu timpul, și să nu dezamăgească pe nimeni. Sigur că nu se poate într-o viață de om să nu dezamăgești. Oricum dezamăgești pe cineva. Dar să fie cum e ea acum, cum o văd eu că e și sunt foarte mândră de ea. Pentru că e ce trebuie, chiar e ce trebuie. E un copil mișto, e un om mișto, care vede ce e corect și ce nu e corect și zice: nu e corect să fac asta, deși mie mi-ar fi bine dacă aș face-o. Dar ea știe că nu e corect și atunci nu o face. Ce frumos. Da. Mulțumim. Cu drag, m-am simțit foarte bine la tine. Te mai invit. Aici. Avem așa de multe lucruri de vorbit. Da, să știi că eu nu prea merg la podcasturi, că mi se pare că sunt idiot așa și că nu prea Ești senzațională, adică am mi se râs. pare că sunt ușor cretin așa. Nu e adevărat, trebuie să-ți dai voie să ne arăți mai mult din tine. Da, depinde și în ce stare sunt, știi că uneori și depinde foarte mult de cel care se află în fața ta. Și cu tine m-am simțit foarte bine, recunosc că am mai fost și altele. Am mai fost la câteva podcasturi, dar contează foarte mult omul din fața ta. Mulțumesc. Cum îl simți, cum e, dacă poți să vorbești deschis, cum s-a întâmplat azi. Eu îți mulțumesc, Oana. Să știi că am spus-o înainte, dar așa la nivelul privat, eu sunt un om ca și tine foarte sensibil și nu am încredere. Din principiu, nu are legătură cu nimeni, e povestea vieții mele. Și cum povesteam, nu m-am îmbătat niciodată, dar în 2 minute cu tine, lângă tine, îți jur, sunt foarte rare persoanele astea. Nici eu nu m-am îmbătat niciodată, deci practic noi două nu ne-am îmbătat niciodată, nici Denisa nu s-a îmbătat niciodată, nici Bebe nu s-a îmbătat niciodată. Cum te cheamă, iubita mea? Nici Anca nu s-a îmbătat niciodată. Eu nici n-am băut vreodată prea mult alcool. Uitați-vă că mi-au dat ceai de mentă. Doamne, cum să ca nu se poate. Dar cu tine, nu ne putem, Doamne, cum să ne ferească, Doamne, ferește. Dar cu tine am o încredere spontană și aș putea să fac acest gest. Dar nu pot, pentru că eu nu beau, adică eu am, nu, dacă vrei cu altcineva și eu vin cu mașina să te iau, da, n-am nicio problemă, dar nu avem cum să facem asta, nu. Eu sunt simpatică și trează, știi ce zic? Da, și eu la fel. N-a fost niciodată nevoie, pentru că eu puteam să am acel joie de vivre fără alcool. Avem dar îți mulțumesc, adică ce am vrut să transmit. Am înțeles, mulțumesc frumos pentru încredere. Aș avea încredere în tine. Să te îmbezi cu mine? Pentru că pentru mine asta ar însemna să dau drumul la control. Și cineva să mă țină. Încheiem fiecare episod cu o întrebare pe care tu să mi-o adresezi. Pot să zică lumea că sunt bețivă, înțelegi? Trece-o pe asta cumva. Da, o scoatem la montaj. Nu scoate la montaj, dar să știți că eu nu mai consum. Adică remediază. Deci, da. Puneți cenușă în cap. Nu-mi pun nicio cenușă. Sigur că sunt momente în viață, fiecare om le are. Am trecut și noi pe acolo, ea nu. Mai sunt și oameni, de ce să ciudați. Depinde de situație. Și dacă bei nu mai fac petreceri în ziua de astăzi, cum erau ale mele. Părinții mei au fost prietenii mei. Și eu, pentru că am fost un copil ciudat de mic, și am rămas ciudat așa în general, n-am avut niciodată prieteni de vârsta mea. Nu știam ce să fac cu ei. Știi? Am avut 2 băieți prieteni de familie, aia se jucau tot timpul, se hârjoneau, eu n-am înțeles de ce să facem chestia aia primitivă și m-am dus în partea aia, în sufragerie, unde părinții mei foarte deștepți, foarte culți așa și foarte cool, m-au luat. Și eu eram cea mai bună prietenă, sfătuitorul emoțional al tuturor adulților din cameră și petrecerea pentru mine era parte... N-am consumat, nu m-a atras niciodată, probabil pentru că era cel mai firesc lucru. Și erau niște chefuri
Astea de care povestești că mai faceți voi, dar eu n-am prins cu nimeni din generația mea. Uite, la beție nu te chem, pentru că noi nu mai bem, dar o să te chemăm la chitară. Da. La chitară, la o chitară, la un grătar, oamenii din generația mea nu știu asta. Eu o știu prin prisma părinților mei. Ce chefuri am trăit eu în copilăria mea, nu s-a mai întâmplat de atunci încolo, de când am plecat de acasă. Păi nu trebuie să te dăm pe brazdă, că noi ne vedem destul de des la grătare, bine, la chitări, la nu știu ce. Acum să te întrebi ceva, tu ai avut prieteni imaginari? Nu, culmea, niciodată, dar vorbeam foarte mult cu mine. Vezi? Eu n-am avut prieteni imaginari, dar eu vorbeam cu prietenii reali, dialoguri imaginare. Care e mai bine dintre noi două? Niciuna. Aia zic. Da, perfect. Da. Asta e plicul pentru... Mulțumesc frumos. Nu m-a plătit. Stați un pic, că încă nu m-a plătit. Ce mi-ai dat aici? 2 rânduri. Dragă Mirela, am înțeles azi de la tine că atunci când ești direct și lucid, nu înseamnă că ești rece. Corect. Și că, de fapt, așa ai grijă de adevăr și tocmai prin asta de oameni. Și că poți rămâne profund uman chiar și atunci când lumea cere poziții ferme. Îți mulțumim pentru că ai venit. M-am simțit foarte bine și eu îți mulțumesc. Și brusc a evit o gură de aer proaspăt când am realizat că am iubire de oameni, credință în voce, cuvinte, curiozitate și prezență, aleg limpezimea și totul devine firesc. Cine a scris asta? Tu? Nu eu, de echipa. Echipa? Și doamna aceea. Uite. Echipa și oniric? Da. Foarte frumos. Aici cu poezia m-ai lovit pe mine. E pentru tine, sunt versurile tale. Mulțumesc dedicate frumos. Ție. O să le țin cu drag. Da, mulțumesc frumos, Oana. Mulțumesc mult de tot. Mulțumesc, Leco Studio. Uite mă, și am și eu de asta. Mulțumesc mult, Oana. Cu drag.